A fost 80 de lei, adică e o băutură pentru toată lumea. Cine vrea să-și o permite. Ce haz, ce stil, ce sex appeal. Chemați-l pe Bogdan de la Play, dați tag aici că urmează videoul care să zicem că vă rupe. Băi frate, eu cred că sunt unul dintre primii influenceri care testează așa ceva că nu am mai văzut, în afară de vedetele mari, cum e Sherry, cât de bunii de astea. Și avem aici la pies de rezistanță puternic. Bă, ce mi-a plăcut mult de tot la chestia asta, chiar dacă e o băutură foarte virală și e brandul lui Bogdan de la Ploiești, nu a fost scump, a fost 80 de lei, adică e o băutură pentru toată lumea. Cine vrea să-și o permită, poate că e ce trebuie. Și uite, bă, ce frumos arată și culoarea asta, verdele, când îi place verdele. Și hai să degustăm la pies de rezistanță, pregătesc un pahar cu gheață și să-i dăm o notă. E bine că e și rece, că am ținut afară. Gata, dragii mei prieteni, și am pregătit și păhărelul și gheața și hai să vedem dacă vodka Haz e doar hype-ul, că e alu Bogdan de la Play sau chiar este bună pentru o petrecere. Și țin să vă anunț că eu nu beau alcool. Chiar nu beau alcool și n-am mai băut de câțiva ani de zile. Da, na. Mie îmi place să testez tot ce și oricum cred că o să fie ultimul meu review la băutură. Da, pentru că e o băutură virală și că e trendul României. Hai să vedem. O desfacem, da, acum frumos sigilată tot ce trebuie. Și hai să vedem ce stic. Mamă! Stai că dacă de la țară are și sigiliu frumos. Așa. Și acum hai să vedem, da? Hai mă! Mamă, ce? Miros de mere. Mere, frate, e drept. Și acum hai să vedem, dragii mei prieteni, la pies de rezistanță mult așteptat. Mamă, ce culoare, frate, te-a prins culoarea aia. Băi, cred că am pus prea mult. Da, așa e la noi la țară. Și hai să vedem. Mirosim. Facem un pic așa la pies de rezistanță. Băi, e bună. Băi, e bună rău de tot. Și nu fac la mișto. E direct vodka, dar cu un suc de portocale, ceva gen, bă, nu știu, de dulce așa și bun. Dar asta tot ai bea, e băutura aia care poți să bea și oamenii care nu bea alcool, că e dulce așa, e ce trebuie. E ceva gen, știi? Bă, am căutat-o la toate marketurile și peste tot și nu o găsești că la ei pe site. Pentru că dă doar la cluburi, la nebunii de astea cantități, dar îți dă și una dacă vrei să o comanzi, 2, 3, câte vrei să comanzi acasă, îți vine în vreo 4 zile. Mi-a venit mie. Bra, bă, uite-te cum e. Bă, vă jur, nu am nimic cu nimeni, eu nu beau alcool.